Haideți să deschidem Sfânta Scriptură în Matei și aș vrea să ne uităm în duminica aceasta, Duminica Paștelor, la momentul din dimineața învierii, Matei, capitolul 28. Și aș vrea să citim primele 10 versete. Matei, capitolul 28. Citim așa. La sfârșitul zilei sabatului, când începea să se lumineze înspre ziua dintâi a săptămânii, Maria Magdalena și cealaltă Marie au venit să vadă mormântul. Și iată că s-a făcut un mare cutremur de pământ, căci un înger al Domnului s-a coborât din cer. A venit și a prăvălit piatra de la ușa mormântului și a așezut pe ea. Înfățișarea lui era ca fulgerul și îmbrăcămintea lui albă ca zăpada. Străjerii au tremurat de frica lui și au rămas ca niște morți. Dar îngerul a luat cuvântul și a zis femeilor: nu vă temeți, că știu că voi căutați pe Iisus care a fost răstignit. Nu este aici, a înviat, după cum zisese. Veniți de vedeți locul unde zăcea Domnul. Și duceți-vă repede de spuneți ucenicilor lui că a înviat dintre cei morți. Iată că el merge înaintea voastră în Galileea, acolo îl veți vedea. Iată că v-am spus lucrul acesta. Ele au plecat repede de la mormânt cu frică și cu mare bucurie și au alergat să dea de veste ucenicilor lui. Dar iată că le-a întâmpinat Iisus și le-a zis: bucurați-vă. Ele s-au apropiat să-i cuprindă picioarele și s-au închinat. Atunci Iisus le-a zis: nu vă temeți. Duceți-vă, spuneți fraților mei să meargă în Galileea, acolo mă vor vedea. Amin. Amin. Haideți să ocupăm locurile. Ce frumos este cuvântul lui Dumnezeu, nu așa? Să fii schimbat de cuvântul acesta, să-ți aducă viață, este ceva minunat. Aș vrea să ne bucurăm și noi în după masa aceasta de Domnul, de Mântuitorul nostru și să plecăm de aici, așa cum au plecat femeile, nu repede, ci cu bucurie. Să plecăm cu bucuria învierii în inimă. V-ați dat vreodată pe un roller coaster? Poate v-ați dat, poate nu pe unul așa de mare, dar cu siguranță ne-am dat pe unele poate mai mici. Aș vrea să vă spun că cel mai rapid și cel mai mare roller coaster din lume se află în parcul Ferrari World din Abu Dhabi. Și ascultați, atinge viteza maximă de 240 de km pe oră. În 4,9 secunde ajunge la viteza asta. Și merge până la o înălțime de 52 de metri. Vor să simuleze cursa de Formula 1, ce simte un șofer de Formula 1 în momentele acelea. Femeile acestea în special și ucenicii care au asistat la zilele acestea, la săptămâna patimilor și la aceste 3 zile, au trecut și ei printr-un roller coaster emoțional, spiritual, de la momentele cele mai groaznice de jale totală, la momente pe culmea bucuriei, a emoțiilor de toate felurile. Un roller coaster, într-adevăr, cu adevărat. Nu știu cum ești tu astăzi sau cum ai fost în zilele acestea sau cum este viața ta, dar cred că ziua aceasta, în special duminica aceasta, așa cum am spus, cea mai importantă duminică pentru credincios, Duminica Paștilor, ar trebui să nască în inima noastră bucuria învierii sau să ne readucă, să ne reîmprospăteze sentimentele acestea de bucurie. Cum ai intrat în duminica aceasta sau în perioada aceasta? Încă o sărbătoare, încă o agitație, încă stres în plus? Sau te-ai lăsat afectat, influențat, atins de momentele acestea? Sau prin reamintirea acestor lucruri? Noi ne reamintim, slavă Domnului, în biserica aceasta în fiecare duminică și tot ce facem aici este bazat pe moartea și învierea Domnului Iisus, pe persoana, pe lucrarea Domnului Iisus. Dar în special în duminica aceasta ne uităm la învierea Domnului Iisus, cel mai important moment din istoria acestei lumi.
învierea Domnului Iisus Hristos. Și ar trebui să fie cel mai important moment din viața noastră. Pentru că dacă ești astăzi mântuit, este pentru că Iisus Hristos a înviat. Dacă vei merge în cer, este pentru că Iisus Hristos a înviat. Dacă ai și tu voie să intri în cer, este pentru că Iisus Hristos este viu, este la dreapta Tatălui și mijlocește acolo pentru tine. Hristos este viu. Este cel mai măreț lucru. Dacă lucrul acesta nu stârnește în tine emoție, nimic altceva nu contează. Sunt oameni care se bucură mai mult la un meci de fotbal, că echipa lor preferată sau jucătorul lor preferat dă gol. Sunt mult mai emoționați decât faptul că Iisus Hristos a înviat. Cum ești tu astăzi în duminica aceasta? Aș vrea ca cuvântul lui Dumnezeu să ne stârnească inimile la laudă și la bucurie, la o bucurie adevărată care izvorăște din faptul că Iisus, Domnul nostru, este într-adevăr viu. La sfârșitul zilei sabatului spune versetul 1, Iisus Hristos era deja în mormânt. Dacă vă aduceți aminte, El a murit vinerea. Sabatul la evrei începea vinerea seara la ora 6 până sâmbătă seara la ora 6, era ziua de sabat și ei s-au grăbit repede să-L pună în mormânt, să nu-i prindă sabatul. A fost pus vinerea în mormânt, s-a odihnit acolo în mormânt în ziua de sabat. Și după ziua aceasta, sâmbătă, la sfârșitul zilei sabatului, când începea să se lumineze înspre prima zi a săptămânii, duminica, încep lucrurile să se miște. Încep lucrurile să se pună în mișcare. Dar le vedem pe aceste femei că se apropie. Înainte de asta, sabatul, în Geneza 2:2 citim așa, în ziua a 7-a, chiar la început, când Dumnezeu a creat lumea aceasta. În ziua a 7-a, Dumnezeu și-a sfârșit lucrarea pe care o făcuse. Și în ziua a 7-a s-a odihnit de lucrarea Lui pe care o făcuse. Dumnezeu a binecuvântat ziua a 7-a și a sfințit-o pentru că în ziua aceea s-a odihnit de toată lucrarea Lui pe care o zidise și o făcuse. Hristos a venit cu o lucrare să facă voia lui Dumnezeu. A venit să facă o lucrare care, așa cum El a afirmat pe cruce, s-a sfârșit. Lucrarea pentru care am venit s-a isprăvit. Am făcut-o, am finalizat-o, este completă. Totul este achitat. A fost plătit. Și după aia s-a odihnit. A fost pus în mormânt și s-a odihnit. Pentru lucrarea sa binecuvântată pe care a făcut-o, pe care a finalizat-o. Spune El pe cruce, după aceea Iisus, care știa că acum totul s-a sfârșit, ca să împlinească Scriptura, a zis, mi-e sete. Și când a luat Iisus oțetul, a zis, s-a isprăvit. Apoi și-a plecat capul și și-a dat Duhul. Ioan 19:30. Spune versetul 1 că atunci, în prima zi a săptămânii, când începea să se lumineze de dimineață, alți evangeliști spun că era dis de dimineață, pe când era încă întuneric, spune Ioan. Așa cum am spus la început, acești evangeliști nu se contrazic unul pe celălalt, ci doar prezintă o altă perspectivă a evenimentelor. Unul spune că era o femeie, altul spune că erau două femei, altul spune că erau femei mai multe care au venit acolo, unul spune că era un înger, altul spune că era un tinerel, altul spune că erau doi îngeri. Lucrurile acestea, detaliile acestea nu se contrazic. Unul din evangeliști nu spune că n-a fost niciun înger sau că femeile n-au venit să contrazică, ci unul spune că nu contează câte femei au fost și că au fost acolo. Unul îi dă un nume. Apropo, Maria Magdalena, și poate dacă Petru este capul și liderul ucenicilor, a bărbaților, Maria Magdalena este peste tot, în toate evenimentele, în toate evangheliile este prezent acolo. Maria Magdalena. Ea cumva le reprezintă pe femeile acestea. Spune că au venit. Și au venit dis de dimineață. Au venit cu noaptea în cap. Poate nici n-au dormit. Pentru că în ziua de sabat nu aveau voie să se miște, să lucreze, să vină la mormânt și au spus, abia așteptăm să vină ziua, să se gate cu sabatul și să mergem la mormânt să-L vedem. Putem să vedem aici dorința acestor femei de a se întâlni cu Hristos, de a-L vedea pe El. Și știm că ele au venit acolo nu cu speranțe de a vedea un Hristos viu, ci au venit să vadă doar mormântul. Au venit doar să vadă poate un trup. Alți evangheliști spun că au venit cu mirezme să ungă trupul Domnului Iisus.
Femeile au venit să vadă mormântul, au cumpărat mirezme ca să se ducă să ungă trupul lui Iisus și au adus mirezmele acestea pe care le pregătiseră. Cu toate că, citim în Ioan 19 cu 39, Nicodim, care la început se dusese la Iisus noaptea, a venit și el și a adus o amestecătură de aproape 100 de litri de smirnă și de aloe, înainte să-l pună pe Domnul în mormânt, înainte să-l pună acolo. Și cu 6 zile înainte de moartea Domnului Iisus, când era în casa Mariei și a lui Lazar acolo, spune că Maria a venit și a turnat pe capul lui 1 litru de mir. Vă dați seama că probabil Domnul Iisus, cu mirosul acela, încă și spune, lăsați-o în pace, când ucenicii au venit și au spus, de ce e risipa aceasta? Spune, lăsați-o în pace că ea face lucrul acesta pentru înmormântarea mea. Probabil Domnul Iisus, cu mirosul acela de mir, de nard curat, a mers la cruce. Poate încă mai mirosea părul lui și pielea lui a parfum. Și vine Nicodim cu amestecătura aceasta de 100 de litri și îl îmbălsămează. Și femeile acestea cu tot surplusul acesta vin și spun, noi nu avem mult, dar venim și noi cu ce avem și vrem să ne apropiem, să-l ungem și noi, să-l îmbălsămăm, să punem și noi miresmele noastre peste trupul Domnului. Vin acolo și se întrebau ele pe drum, oare cine o să ne miște piatra? Oare cine o să ne miște piatra? Pentru că dacă vă uitați în capitolul 27, cu 60, spune că l-au pus într-un mormânt nou, apoi au prăvălit o piatră mare la ușa mormântului și a plecat. Și spune versetul 61 că Maria Magdalena și cealaltă Marie erau acolo și ședeau în fața mormântului. Femeile acestea au văzut piatra aceea prăvălită și sigilată acolo și probabil i-au văzut și pe soldați puși acolo. Și cu toate acestea s-au dus acolo. Și se gândeau ele pe drum, oare cine o să ne prăvălească piatra? Oare cum o să intrăm noi acolo? Dorința lor de a se întâlni, de a-l vedea. Și ele, gândiți-vă, ele au mers să se întâlnească sau să vadă un trup mort, să vadă un învățător mort. Și cu toate acestea s-au dus, în ciuda tuturor obstacolelor de care erau conștiente. Și Dumnezeu le-a binecuvântat. Dumnezeu le-a întâlnit, Dumnezeu li s-a descoperit. Tu astăzi, care ai venit la biserică, cu cine ai venit să te întâlnești? Care a fost dorința din inima ta? Care a fost dorința din inima ta? De ce ai venit aici? De ce mergi duminică de duminică la biserică? Se aseamănă oarecum dorința care te pune în mișcare de acasă, duminică de duminică, cu măcar ceva din exemplul acestor femei? Mai ales că noi avem un Dumnezeu viu și noi știm că e viu. Femeile astea știau că e mort. Și se întrebă, oare cine va muta piatra pentru noi? Cine va muta piatra pentru noi? Și piatra aceasta peste care spune versetul 2, un lucru minunat, o imagine, una din cele, dacă până acum imaginea asta pe care o să o spun imediat, nu o să fie imaginea învierii, vreau să fie asta una din imaginile învierii, ascultați. Și iată că s-a făcut un mare cutremur de pământ, căci un înger al Domnului s-a coborât din cer și a venit, a prăvălit piatra de la ușa mormântului și a așezut pe ea. Un înger al Domnului care stă pe piatra mormântului. Și de acolo, de pe piatra aceasta care sigila pe Mântuitor acolo și sigila moartea, da? Dată la o parte, de pe piatra aceasta proclamă și spune, este viu, Mântuitorul este viu, Hristos este viu, nu este aici, a înviat. Asta e una din cele mai frumoase imagini. Pentru că nu e așa, toți suntem prinși, toți suntem într-un mormânt spiritual, toți suntem sigilați de o piatră. Și nu putem să ieșim afară. Și suntem sigilați ca să nu ieșim afară și să nu intre nimeni la noi. Exact ăsta a fost motivul pentru care a fost pus o piatră acolo și sigilată. Să nu intre nimeni la Hristos, să nu-i fure nimeni trupul, să nu iasă afară. Dar când Dumnezeu vine, când Dumnezeu se coboară, când Dumnezeu dă piatra la o parte, viața izbucnește afară. Cel mort iasă afară. Ăștia suntem noi, dragilor. Am fost morți, am fost într-un mormânt și Dumnezeu a venit, a dat piatra la o parte, a așezut pe piatra aceasta a morții
și spune viu. Este viu. Ești viu. De ce? Pentru că Hristos este viu. Nu este imaginea asta o imagine frumoasă? A unui înger care șade pe piatra aceea a morții, pe piatra obstacolului. Cum o să intrăm noi la Domnul? Cum o să intrăm? Piatra a fost dată la o parte. Hristos este viu. Ce imagine frumoasă! Cine va muta piatra? Și iată că s-a făcut un mare cutremur de pământ. A fost cutremur când a murit Hristos pe cruce, când a murit Fiul lui Dumnezeu, când pământul, în natura aceasta, s-a cutremurat, s-a înfiorat. Fiul lui Dumnezeu, Creatorul nostru, moare. Cutremur. Și cutremur aici. Pământul a săltat de bucurie că Mântuitorul, că Creatorul a venit la viață. Cutremur. Așa vine îngerul și dă piatra la o parte și îngerul dă piatra la o parte nu ca să iasă Domnul Iisus afară. Domnul Iisus n-a stat să aștepte să vină îngerul să dea piatra și să iasă afară. Nu, îngerul a dat piatra la o parte să intre ucenicii acolo, să intre oamenii înăuntru să vadă că nu mai e nimeni acolo. Spune că fața îngerului era ca fulgerul. Și îmbrăcămintea lui ca zăpadă, albă ca zăpadă. Vedem aici gloria lui și sfințenia acestui înger. Vedem aici, reprezintă locul de unde vine el, din gloria lui Dumnezeu, plin de sfințenie, alb ca zăpadă. Și îngerul acesta, față de alți îngeri, nu scoate nicio sabie, nu vine pregătit de luptă, pur și simplu prezența acestui înger acolo, în fața acelor soldați, îi face pe soldații aceștia să cadă la pământ ca morți. Străjerii au tremurat de frica lui și au rămas ca niște morți. Asta este reacția omului păcătos în fața sfințeniei lui Dumnezeu. Când Dumnezeu se manifestă, când Dumnezeu se prezintă, când Dumnezeu apare, când Dumnezeu își arată slava, cazi la pământ ca mort. Mai ales atunci când ești un dușman al lui Dumnezeu. Mai ales atunci când ești un vrăjmaș al lui Dumnezeu. Și ce contrast! Străjerii care erau vii în prezența îngerului Domnului rămân ca morți și cel ce este mort este adus la viață. Aici sunt două imagini. Unii care rămân morți și altul care este adus la viață. Apocalipsa 20:11. Referitor la spaima acestor străjeri. Poate astăzi, dacă auzi mesajul acesta, poate ești înspăimântat de prezența și de sfințenia lui Dumnezeu. Sau așa cum străjerii aceștia au fost înspăimântați de prezența acestui înger, care a fost doar un înger. Ascultați ce spaimă vor avea Apocalipsa 20:11. Apoi am văzut, încercați să vă imaginați oare ce simt oamenii ăștia care sunt prezenți aici. Apoi am văzut un scaun de domnie mare și alb și pe cel ce ședea pe el. Pământul și cerul au fugit dinaintea lui și nu s-au mai găsit loc pentru ele. Și am văzut pe morți mari și mici, stând în picioare înaintea scaunului de domnie. Niște cărți au fost deschise și a fost deschisă o altă carte, care este cartea vieții. Și morții au fost judecați după faptele lor, după cele ce erau scrise în cărțile acelea. Marea a dat înapoi pe morții care erau în ea, moarte și locuința morților au dat înapoi pe morții care erau în ele. Fiecare a fost judecat după faptele lui. Imaginați-vă cum e să te simți, să realizezi că stai în prezența lui Dumnezeu. Va veni o zi când toată lumea va sta în prezența lui Dumnezeu. Noi vom fi reprezentați de Hristos, de avocatul nostru, însuși de judecător. Dar dacă nu ești reprezentat de acest mare avocat, de acest mare mijlocitor, groaza. Aduceți-vă aminte de Isaia când spune el că îngerii care stau înaintea lui Dumnezeu își acoperă fața și își acoperă picioarele. Chiar și acei sfinți îngeri nu pot să stea și să privească fața lui Dumnezeu și își acoperă picioarele ca picioare, ca și
o realitate a creaturilor. Da? Îngerii aceia sunt ființe create. Dacă ești creat, dacă ești o creatură din creația lui Dumnezeu, nu ești vrednic să stai înaintea lui Dumnezeu. Cum vei sta? Cum vor sta înaintea lui Dumnezeu păcătoșii pierduți? Groaznic. Groaznică imagine. Groaznic gând. Străgerii au tremurat de frică, au încremenit, au rămas ca morți. Versul 5, dar îngerul a spus femeilor. Ce interesant. Normal ar fi mers povestea să spună, dar îngerul a spus străgerilor, nu vă temeți. Ei erau plini de frică și a spus îngerul, nu vă temeți. Nu, îngerul nu are treabă cu ei, nu are niciun mesaj pentru oamenii ăștia, ci îngerul are un mesaj direct pentru aceste femei. Pentru că atunci când vii și îl cauți pe Dumnezeu din toată inima și vii să te întâlnești cu El, Dumnezeu îți vorbește, Dumnezeu îți va vorbi, Dumnezeu te va întâlni, Dumnezeu ți se va descoperi. Dar îngerul a luat cuvântul și a zis femeilor, nu vă temeți, nu vă temeți. Opriți-vă din a vă temea. Nu vă mai temeți, pentru că se temeau, pentru că le era frică. Nu vă temeți, că știu, spune îngerul, că știu că voi căutați pe Iisus. Ce lucru minunat! Ce lucru minunat! Îngerul afirmă și le spune femeilor, eu știu că voi ați venit aici să-L căutați pe Iisus. De ce ai venit astăzi aici? De ce ai venit astăzi aici? Dacă ar veni un înger astăzi aici și spune, știu pentru ce ai venit, știu pentru ce ai venit, știu pentru ce ai venit. Ar putea să spună, știu că ai venit aici pentru că îl cauți pe Iisus Hristos. Sau completează tu blank pentru ce ai venit. Dar bine ar fi să fi venit aici pentru că îl cauți pe Iisus. Ai venit să te întâlnești cu Domnul. Ai venit să te închini înaintea Domnului. Știu, nu vă temeți că știu că voi căutați pe Iisus care a fost răstignit. Vă aduceți aminte că nașterea Domnului Iisus, venirea Fiului lui Dumnezeu în lume a fost proclamată în primul rând unei femei. Vine îngerul la Maria și spune, vei avea un fiu, vei avea un copil. Și acum, la învierea lui, din nou se prezintă această veste minunată că Iisus a înviat unor femei. Așa ca o paranteză, dacă cartea aceasta, dacă Biblia aceasta, Scriptura, ar fi fost scrisă de oameni fără să fi fost cuvântul lui Dumnezeu inspirat, vă spun eu, vă garantez și garantează și alți scriitori și teologi că cu siguranță nu ar fi fost pomenite aici niște femei. Dar Biblia onorează femeile, Dumnezeu onorează femeile și le prezintă aici cum a fost și ce s-a întâmplat. Biblia nu se ferește să prezinte că primele care au auzit vestea aceasta au fost niște femei. Așa, ca o paranteză, pentru cei ce vor să critique credința aceasta ca fiind misogină și așa mai departe. Dar vine vestea aceasta, vine îngerul la niște femei și le întâlnește și spune, nu vă temeți, știu că voi îl căutați pe Iisus, nu este aici, a înviat. Iisus este viu. Cei ce îl caută pe Iisus sunt chemați să nu se teme, să nu se teamă, să îndrăznească. Și noi trebuie să îndrăznim. Spune că îl căutați pe Iisus care a fost răstignit. Pomenește aici despre moartea Domnului, care a fost răstignit. Să știți că expresia aceasta, titlul acesta, Hristos îl va purta pentru totdeauna, cel ce a fost răstignit. Și am și cântat despre semnele care vor fi, despre rănile, despre cicatricile care vor fi pe trupul Domnului Iisus pentru totdeauna. Spune Apocalipsa 5:6, spune Ion așa, și la mijloc, între scaunul de domnie și cele 4 făpturi vii și între bătrâni am văzut, stând în picioare, un miel, părea junghiat. Și avea 7 coarne și 7 ochi, care sunt cele 7 duhuri ale lui Dumnezeu, trimise în tot pământul. Hristos
va purta și poartă în trupul lui de slavă. Va fi singurul din cer care va avea niște răni. Toți vom avea trupuri noi de slavă, trupuri noi, fără pată și fără zbârcitură. Și poate de dimineață ai văzut în oglindă pete și zbârcituri pe față, dar vom avea acolo niște trupuri noi, niște trupuri perfecte, niște trupuri fără nicio cicatrice, fără nimic rău, negativ. Doar Hristos va purta semnele cuielor în mâini, în coaste, ca un semn, ca un mijloc de aducere aminte pentru totdeauna. De ce ești tu acolo? Știi de ce ești tu acolo? Știi de ce vei fi tu acolo? Pentru că Hristos a mers la cruce, în locul tău și în locul meu. Știu că voi îl căutați pe Iisus cel răstignit, cel ce a fost răstignit. Nu este aici. A înviat. Cel mai minunat lucru. Cea mai glorioasă veste. Hristos nu este mort. Hristos a înviat. Ascultați ce spune Fiul. Cine l-a înviat pe Hristos din morți? Ioan 10 spune Domnul Iisus așa: nimeni nu mi-o ia cu sila, referitor la viața lui, ci o dau eu de la mine. Am putere să o dau și am putere să o iau iarăși. Deci vedem că Fiul are putere să-și ia viața înapoi. Ascultați ce spune despre Tatăl. Dumnezeu Tatăl. Galateni 1 spune Pavel așa: Pavel, apostol, nu de la oameni, nici printr-un om, ci prin Iisus Hristos și prin Dumnezeu Tatăl care l-a înviat din morți. Fiul are putere să-și ia viața înapoi, Tatăl l-a înviat din morți. Să vedem dacă și Duhul Sfânt are ceva de spus în învierea Domnului Iisus. Romani 8:11. Și dacă Duhul celui ce a înviat pe Iisus dintre cei morți locuiește în voi, cel ce a înviat pe Hristos Iisus din morți va învia și trupurile voastre muritoare din pricina Duhului Său care locuiește în voi. Toată Trinitatea a fost implicată în mod direct în învierea Domnului Iisus Hristos. Ce lucru minunat! Nu este Hristos aici, a înviat. Hristos a înviat. Veniți de vedeți. Le spune unor femei care au văzut cu ochii lor trupul pus acolo în mormânt, piatra prăvălită, sigilată, soldații, veniți acum și vedeți, să vă convingeți că ceea ce spune este adevărat. Și se uită și nu mai era acolo. Veniți și vedeți. Veniți și vedeți și apoi duceți-vă. Nu este ăsta mesajul marii trimiteri? Veniți, vedeți și duceți-vă. Și o să vedem că Domnul Iisus repetă exact același lucru. Veniți, vedeți, duceți-vă și spuneți. Vezi cu ochii tăi, după aceea du-te și spune și la alții. Nu te lasă Domnul să stai prea mult în momentul acesta de satisfacție personală. Că nu ăsta e scopul. Ultim. Să stai tu și să spui, ca și Petru, pe muntele schimbării la față: Doamne, e bine să fim aici. Hai să facem 3 colibe și să rămânem aici. Și Domnul Iisus spune: nu, Petre, n-ai înțeles nimic. Hai să mergem și să proclamăm prin sate și peste tot, la toți oamenii, că împărăția lui Dumnezeu stă să vină. Că a venit. Eu sunt împăratul. Nu, veniți și vedeți și după aia duceți-vă și spuneți și la alții. Pline de bucurie. Dacă până acum porunca era să nu spuneți la nimeni, vă aduceți aminte când Domnul Iisus vindeca pe cineva, învia pe cineva, făcea nu știu ce minuni, spunea: vezi să nu spui la nimeni. Nu spune la nimeni. Nu spune la nimeni. Acum este ceasul, a venit ceasul să spunem, să proclamăm peste tot, la toți oamenii. Mergeți până la marginile pământului și spuneți, de pe case strigați. Mergeți și faceți ucenici și învățați să păzească tot ce v-am învățat. Dacă până acum porunca a fost să nu spui la nimeni, acum lucrurile s-au schimbat și spun: duceți-vă și spuneți. Și ele au plecat de la mormânt. Cum au plecat? Cu frică și cu mare bucurie. Cu frică și cu mare bucurie, o mare bucurie. Săptămâna trecută, în orașul de unde este Andreea, a apărut o știre la
peste tot, pe Facebook, la știri chiar, la program, la televizor, că 2 fetițe au dispărut. Probabil ați auzit și voi despre ele. 2 fetițe, una de 4 ani și una de 6 ani, ceva de genul, în jur la vârsta asta. Au dispărut pur și simplu din fața casei. Și nimeni nu mai știa unde ies. Și au început toți să le caute, vecinii, poliția, pompierii, toată lumea cu elicoptere, cu drone. Nimeni nu știa unde ies. Și acum, în timpul ăsta, le lua interviu părinților și oamenilor și toți erau înspăimântați, toți se gândeau la cele mai groaznice lucruri. Și era și normal. Și puneți în paralel cu ce simțeau femeile acestea. Când Domnul Iisus încă era mort, învățătorul lor, care ele considerau că este Mesia, care va aduce împărăția, pur și simplu, dintr-o dată îl vedem luat, prins, lovit, pus pe cruce, mort, pus într-un mormânt, sigilat. Nicio speranță, nicio speranță. Părinții ăștia nu aveau nicio speranță. Unde sunt fetele noastre? Nimeni nu știa nimic de ele. Deja era noapte, a doua zi, nimeni nu știa. După care, a doua zi, după ce fetele astea au dispărut, a doua zi, la un moment dat, un pădurar le găsește la nu știu câți kilometri distanță și le aduce înapoi. Toate murdare și imaginați-vă acum bucuria acestor părinți care pot să-și ia din nou fetele în brațe. Ce bucurie, ce roller coaster de la disperare de moarte la bucuria aceasta a revederii. Același lucru au simțit femeile acestea. Și acum imaginați-vă că tu ai fi unul din părinții ăștia care ți-ai pur și simplu, copilul tău ar dispărea și n-ar mai ști unde e. Să nu mai știi unde e, să treacă noaptea și să vină a doua zi să nu știi unde e. Și să-ți anunți familia, să-ți anunți părinții, să-ți anunți prietenii, nu știu unde sunt fetele mele. Și dintr-o dată să vină la ușa ta poliția și să-ți aducă fetele. Cum ai părea tu dacă nu ai spune nimănui că fetele tale au fost găsite? Să fii în păpucii acestor femei, să te întâlnești cu Hristos, care le întâlnește imediat, să te întâlnești cu ele și tu să te porți așa cum te-ai portat, poate în duminicile trecute sau în perioada trecută. A înviat Hristos. Ne-am găsit copiii. E normal lucrul ăsta? Să trăim așa? Gândiți-vă puțin, că noi așa trăim cel mai mult timp. Domnul e viu și noi ne purtăm ca și când încă e mort. Sau nu ne... A înviat Domnul. Hristos a înviat. Așa și? Cam așa ceva. Să ți se întâmple ție lucrul ăsta cu copiii tăi și să fie găsiți, ai spune tuturor oamenilor că mi-am găsit copiii, nu i-ai mai lăsat din brațe, ai spune tuturor despre revenirea aceasta. Așa ar trăi, așa ar funcționa un om normal. Dacă ai ști că Iisus Hristos este mort și l-ai fi văzut cu ochii tăi și apoi să fii adus la viață și să fii înviat, să vezi locul unde a fost pus, că nu mai e acolo și să te întâlnești mai apoi cu El, ți-ar lua foc călcâiele, vorba aceea, păpucii, n-ai mai putea să stai locului, să spui tuturor. Mergeți și spuneți. Pentru că dacă trăim ca și când nu ar fi înviat, trăim ca și când nu ne-am fi întâlnit cu El, ar trebui să ne dea de gândit lucrul ăsta. Și ele au plecat de acolo cu bucurie, cu o mare bucurie, dar și cu frică. Exact așa trebuie să plece un creștin de la întâlnirea cu Dumnezeu. Plin de frică, dar nu o frică de moarte, ci o frică care este ancorată în reverența aceea de Dumnezeu, de Sfântul Dumnezeu, care, dacă îngerii aceia sfinți sunt cu frică înaintea lui Dumnezeu, cum ar trebui noi să fim niște păcătoși reabilitați, niște păcătoși transformați înaintea lui Dumnezeu, dar și cu bucurie că suntem ai Lui. Au plecat cu frică și cu mare bucurie. Nu spune că au plecat cu mare frică și cu bucurie. Spune că au plecat cu frică și cu mare bucurie. E mai mare bucuria decât frica. Dar trebuie să fie și frică. Adică viața noastră spune că frica de Domnul este începutul înțelepciunii. Frica de Domnul este înțelepciune. Dar și bucurie.
că suntem ai Lui. Și au plecat, așa au plecat de la întâlnirea cu îngerul, atenție, cu frică și cu mare bucurie. Acum imaginați-vă întâlnirea cu Domnul. Versetul 8, 9, dar iată că le-a întâmpinat Iisus. În timp ce ele erau gata de slujire, în timp ce ele erau gata să asculte cuvântul lui Dumnezeu, atunci le-a întâmpinat Iisus. Asta e un principiu. Dumnezeu te va întâlni, Dumnezeu îți va ieși în cale atunci când tu ești gata să asculți de cuvântul lui Dumnezeu și să faci ce îți spune Dumnezeu. Îngerul, bineînțeles, îngerul acela nu vorbea de la el, ci ăla era mesajul lui Dumnezeu. Duceți-vă. Veniți și vedeți și apoi duceți-vă și spuneți ucenicilor. Și ei au spus, da, Doamne, facem, mergem. Și ele au plecat de acolo cu bucurie. Și în timp ce erau în drum spre ucenici, a venit Domnul și le-a întâlnit. A venit Domnul și le-a întâlnit, versetul 9. Și le-a zis, bucurați-vă, sau salutări, vă salut. Asta e, bucurați-vă, e tradus de Cornilescu, dar în original e pur și simplu, le salută pe femeile acestea, le spune, salutări, vă salut. Cu bucurie, da, putem să spunem, nu e nimic greșit. Bucurați-vă. Și reacția lor, o reacție corectă, ele s-au apropiat. Ele s-au apropiat. Ascultați ce spune Evrei de ideea aceasta, de sentimentul acesta, de trăirea aceasta. Să ne apropiem, Evrei 4:16, să ne apropiem, dar cu deplină încredere. Apropie-te cu deplină încredere astăzi de scaunul harului, ca să căpătăm îndurare și să găsim har, pentru ca să fim ajutați la vreme de nevoie. Evrei 10:22. Să ne apropiem cu o inimă curată, cu credință deplină, cu inimile stropite și curățate de un cuget rău și cu trupul spălat cu o apă curată. Îndrăzniți să ne apropiem. Femeile acestea s-au întâlnit cu Domnul și ele s-au apropiat. Ele n-au fugit, ele s-au apropiat de Domnul, pentru că știau cine este, știau cine sunt ele în relație cu Domnul. Și ele s-au apropiat. Ce s-au apropiat? Ce să facă? S-au apropiat să-i cuprindă picioarele și ei s-au închinat. Nu știu dacă tu îți imaginezi vreodată cum va fi întâlnirea ta cu Domnul. Nu știu, stai să te gândești așa, ce o să fac eu când o să-L văd prima dată, față în față? Stai să te gândești vreodată la lucrul ăsta. Cum vei reacționa? Încercăm, poate, nu știm că exact așa va fi, dar poate din perspectiva ta umană, ce ai face? Ai face ca femeile acestea? Să cazi la picioarele Domnului și să-i te închini? Ca femeia aceea care stătea la picioarele Domnului și lacrimile ei curgeau pe picioarele Domnului și îi le săruta. Poate vei săruta și tu picioarele acestea care vor purta semnul piroanelor. Și spui, Doamne, nu sunt vrem, cine sunt eu să pot intra în împărăția Ta? Dar iată-mă aici, sunt aici. Datorită acestor picioare străpunse și acestor mâini. Și să cazi și tu la picioarele Domnului și să spui, Doamne, mă închin înaintea Ta și sunt gata să fac asta pentru totdeauna. Asta au făcut femeile acestea. S-au apropiat să-i se închine, să-i prindă picioarele, să cadă la picioarele Lui. Să se strângă de picioarele Lui, să spună, Doamne, nu o să te mai las. Dacă te-am lăsat acum 3 zile să mor pe cruce, acum nu o să te mai las niciodată. Și s-au prins poate de picioarele Lui și a spus, Domnul, lăsați-mă că trebuie să merg la Tatăl. Și a fost mai bine, spune El, mai bine să merg, pentru că dacă o să mă duc, o să vă trimit Duhul Sfânt. Dar vreau să observați lucrul acesta, că Domnul Iisus nu le-a oprit pe femeile acestea. Încă o dovadă că Iisus a fost și este Dumnezeu. Toți ceilalți ucenici, îngerii, opreau oamenii să li se închine, dar Hristos îi lasă pe oameni. Să-i cânte, împăratul vine, ai venit, fiul lui David, cel binecuvântat, să fii tu care vii în numele Domnului, cel ce aduce împărăția. N-a spus, tăceți, nu spuneți nimic. Nu, i-a lăsat pe oameni. Și dățile trecute când i-a oprit, nu pentru că el spunea, nu sunt eu Mesia, nu sunt eu, ci nu este timpul să-mi faceți reclamă, nu este timpul să declanșăm toate evenimentele. Dar la momentul potrivit i-a lăsat, i-a încurajat, i-a lăsat să-i se închine. Pe femeile acestea nu le-a oprit.
le-a lăsat să îi se închine. Și ele s-au apropiat, da? Versetul 10, exact același lucru. Nu vă temeți. Încă o dată. Exact ce a spus și îngerul. Nu vă temeți. Duceți-vă, de spuneți fraților mei, să meargă în Galileea. Acolo mă vor vedea. Galileea, față de locul unde se petrecea evenimentul acesta, era la 75 de mile în nordul Israelului. Și spune Domnul Iisus, mergeți, spuneți-le ucenicilor care toți erau în Ierusalim și spuneți, mergeți și spuneți-le ucenicilor să meargă în Galileea și acolo o să mă întâlnesc cu ei. Dar Domnul Iisus se referea aici la momentul acela, la marea descoperire, dacă vreți, când li s-a arătat la mai mulți de 500 de oameni deodată. Că până la momentul acesta când li se arată celor din Galileea și ucenicilor în Galileea, în nord, pentru că, imaginați-vă, cum puteau ucenicii să călătorească mai mult de 100 de kilometri așa repede, nu. Ci o trebuie să fie o perioadă până ei să ajungă în Galileea, dar Domnul Iisus până la momentul acela li se arată mai multor ucenici. Chiar am și citit la momentul de citire că atunci li s-a arătat și Toma nu era prezent, erau numai 10, după aia peste 8 zile li s-a arătat din nou când era o altă întâlnire în ziua Domnului și era și Toma cu ei, deci li s-a arătat lui Petru, li s-a arătat femeilor, Maria Magdalena singură, li s-a arătat mai multor ucenici celor care erau pe drumul spre Damasc, până la momentul acesta, la împlinirea acestei promisiuni, că Iisus se va arăta celor din Galileea și ucenicilor în Galileea, de acolo a fost și înălțarea la cer. Au trecut ceva timp, dar au fost mai multe evenimente când Domnul Iisus li s-a arătat ucenicilor. Ideea este următoarea. Și încheiem aici. Și apoi ne apropiem de momentul acesta special. Ce ai venit tu astăzi să faci aici? Ce este în mintea ta și în inima ta când vii duminică de duminică la biserică? Este lucrul ăsta un chin pentru tine? O piedică în calea relaxării tale? Cum ești tu aici? Te întâlnești cu Hristos, îți vorbește Hristos, îți vorbește Dumnezeu, te întâlnești cu El. Cum este inima ta în momentele întâlnirii acesteia? Când vii și te întâlnești cu Hristos. Dar nu doar duminica la biserică, te întâlnești tu cu Dumnezeu, îl dorești tu pe El, te închini înaintea Lui, casă la picioarele Lui, plângi înaintea Domnului în timpul săptămânii sau ai plâns vreodată, nu știu, înaintea Domnului. Plin de bucurie chiar. Nu doar să-ți plângi păcatul, să fii copleșit de bunătatea Domnului, de dragostea Lui pentru tine. Cum pleci tu de aici? Cum pleci tu de la întâlnirile unde spui că te întâlnești cu Dumnezeu? Pentru că, așa cum am spus de multe ori, să nu ne înșelăm. Să nu ne înșelăm că suntem ai Lui. Să nu ne înșelăm că Îl cunoaștem. Să nu ne înșelăm că suntem ucenici ai Domnului. Să ne cercetăm. Și să într-adevăr, bucuria învierii să ne copleșească, să intre în inimile noastre, să fie realitate pentru noi. Haideți așa cum stăm să ne rugăm Domnului. Doamne, ne uităm și noi la femeile acestea din Scriptură care au venit dis de dimineață la mormânt și putem să învățăm de la ele, Doamne, motivație corectă, așteptări corecte și o trăire și o aplicare a cuvintelor Tale, Doamne, corectă. Doamne, vrem și noi să ne apropiem de Tine. Vrem și noi să Te căutăm, în primul rând, și apoi să ne apropiem, să venim, Doamne, cu bucurie, să punem, Doamne, în aplicare cuvintele Tale. Vrem să ascultăm de Tine, Doamne. Vrem, Doamne, să ne vorbești, vrem să ni Te descoperi, vrem să ne întâlnești. Vrem, Doamne, să plecăm și noi plini de bucurie de la întâlnirea cu Tine. Vorbește-ne Tu, Doamne. Vrem să spunem, Doamne, oamenilor ce am văzut, ce știm, ce cunoaștem. Vrem, Doamne, vestea aceasta să ajungă și la alții.
nu să se sfârșească cu noi, să se oprească la noi. Vrem, Doamne, să fim niște canale prin care vestea aceasta că Tu ești viu, că Tu ești Mântuitorul, Cel ce ai biruit moartea, este proclamată și la alții. Doamne, ajută-ne! Dă-ne curaj, dă-ne bucurie, dă-ne dorință. Ajută-ne să punem în practică lucrurile astea, Doamne. Tu ești Cel răstignit, ești Cel ce ești viu în vecii vecilor, Cel ce ai murit și ne-ai răscumpărat la cruce, la calvar. Îți mulțumim, Doamne, că te-ai îndurat și de noi, niște oameni păcătoși, care nu am fi meritat nimic altceva decât pedeapsa. Dar Tu ai luat pedeapsa în locul nostru. Doamne, moartea nu a putut să Te țină. Tu care ești sfânt, ai fost sfânt și ești sfânt, Doamne, mereu. Doamne, ce lucru minunat, că ai purtat păcatele noastre și ne-ai dat neprihănirea Ta. Vrem, Doamne, să celebrăm lucrul acesta astăzi, în ziua aceasta specială, proclamând împreună că suntem ai Tăi și că Tu ești victorios asupra morții. Vrem, Doamne, să facem lucrul ăsta pentru slava numelui Tău. Amin. Amin. Amin.